Laurențiu Gâdei, sunteți secretar de stat în Ministerul Turismului, Ministerul Economiei, Digitalizării, Antreprenoriatului și Turismului. Ai nemaipomenit. Și suntem acum, în momentul de față, suntem în cadrul ITB-ului Berlin, deci înseamnă Târgul Internațional Mondial pentru Turism. Ne aflăm la Berlin, la Ambasada României, și aici suntem aici cu mai mulți antreprenori, cu mai mulți tour operators care promovează România și ajută în așa fel încât România să fie descoperită, așa cum este și sloganul României actual, România Entdecke den Garten der Karpaten, înseamnă adică să descoperi grădina Carpaților. Așa este, suntem la acest târg, suntem acum în Ambasada României de la Berlin, împreună cu foarte mulți români care își vor prezenta destinațiile turistice, pentru că România, spre deosebire de multe alte țări, are o diversitate extraordinară și are foarte multe lucruri nedescoperite încă de turiști. Vreau să fac o mențiune importantă. Din Germania, anual ne vin cam cei mai mulți turiști în România și asta este un lucru extraordinar de important pentru noi și acordăm o mai mare atenție Germaniei, pentru că trebuie să ne promovăm tot ceea ce avem frumos, astfel încât să avem parte de cât mai mulți turiști. Și sperăm ca România să fie, la un moment dat, să fie și țara invitată la ITB. Bineînțeles că ne dorim lucrul ăsta. Lucru care s-a întâmplat la Biofach, la Nuremberg. Că în cadrul ITB-ului am avut suficient de multe întâlniri, astfel încât să se poată organiza în România manifestări de amploare, să scoată în evidență, să valorifice tot ceea ce România poate oferi turiștilor, pentru că, slavă Domnului, avem foarte multe de oferit. Și în așa fel încât domnul Marco Tobias, care este directorul ITB-ului, să poată promova România așa cum merită, pentru că să fie țara anului. Da, e un deziderat interesant, este o provocare. România oricum este o țară valoroasă și cu un potențial uriaș în turism, având în vedere ce se întâmplă zilele astea în lume și tipul de turist și turiștii se vor reorienta pentru vacanțe și România îi așteaptă cu brațele deschise, pentru că România este una din țările cele mai sigure în momentul ăsta. Da, în momentul de față e foarte important. A fost și va fi o țară foarte sigură și turiștii au nevoie de relaxare, au nevoie să simtă vacanță, pentru că România asta oferă și nu doar atât, foarte multe lucruri are de oferit România. Cum vă descoperi de altfel și mâine va avea loc salonul Dunărean și la reprezentanța landului Baden-Württemberg, unde vom putea descoperi din nou o altă oportunitate de a descoperi ce poate oferi România. Așa este, și pe zona fluviului Dunăre avem foarte multe. Noi avem unic delta Dunării, ce alte state prin care trece Dunărea nu are, și delta Dunării oferă ceva fabulos în zona turismului. Biodiversitate. Dar mai mult decât atât, în noiembrie, Comisia Dunării, tot legat de Dunăre, de turism, de transporturi, va avea la București. Asta e un lucru important. Se întâmplă lucruri în România, se întâmplă lucruri în turism, avem perspectivă, avem viziune și sperăm să facem cât mai multe lucruri astfel încât România să redevină o destinație prioritară pentru turiști. Și vreau să mă aduc aminte un lucru foarte important. România deja a fost, pe câte și în 2013, a fost țara anului la Biofach, când era comisarul european pentru agricultură și dezvoltare rurală, domnul Cioloș. Da, nu știu să vă spun. Da, atunci eu am fost de față, am fost translatorul. Pe mine mă interesează viitorul în ceea ce privește România și turismul din această țară. Dar ei și ei speră să redevină țara Sunt convins, anului. Noi sperăm să redevenim, să avem succes și să prezentăm turiștilor ceea ce își doresc să aibă în vacanțe și în perioadele când vor veni în România. Vă mulțumesc foarte mult. Eu vă mulțumesc și vă așteptăm în România. Yes, see you in Romania.